Câtă vreme trăiești pe pământ, totdeauna există o a doua șansă. Dumnezeu din cer nu închide ușa chemării Lui, ușa milei Lui, ușa oportunităților Lui câtă vreme trăiești. Dacă ai luat decizii greșite, știu eu, ai intrat în relații care nu trebuia să intri, sau nu ți-ai dat silințele să te pregătești în cuvântul lui Dumnezeu, sau ai căzut în slăbiciunile tale și te-ai adâncit în lucrurile pe care n-ai vrut să le faci, indiferent de ce ai făcut în trecut. Dumnezeu nu închide niciodată câtă vreme ești în viață ușa îndurării, ușa chemării și oportunităților în viața ta, pentru că e gata în orice moment să te restaureze.